Bună! Sunt Tea, de la Yoga cu Tea și astăzi m-am gândit să pregătesc pentru tine un video în care să practicăm o tehnică de respirație pentru energizare. Îmi place că atunci când o fac, primesc atât deschidere pe zona pieptului, știu că îmi atenuează aici tensiunea din zona umerilor și îmi oferă energizare. Durează foarte puțin timp să o faci, poți să faci câteva serii, alegi tu și vezi cum te simți. Dacă o faci intens și la nivelul de rapiditate pe care o să-l fac eu, există posibilitatea să simți în cap cum se... de exemplu, ca aceste bubuituri pe care le auzi poate pe fundal. Avem niște vecini care lucrează aici. Este posibil să simți așa ca un flux foarte mare de energie care vine către tine și să ai o ușoară stare de amețeală. Dacă simți amețeală, te oprești și doar respiri normal, da? Deci nu mai mergi mai departe. Haideți să vă spun, ea este Bastrika și nu știu dacă o să-mi intre mâinile în cadru sau nu, o să aflăm. Sunt aici. Voi fi cu degetele desfăcute, da? De aici, de la umeri, plec pe diagonală în sus cu mâinile și când aduc către mine, strâng pumnul către în față și lipesc aici lângă mine, da? Inspirăm și expirăm pe nas și poate fi și mai rapid. Ușor și blând, da? Poți să faci 10 repetări, poți să faci 20 și cu pauză între ele, 30 de secunde, 1 minut și după aia mai reiei. Alegi tu câte faci și câte simți. Respirația este abdominală mai mult și când expirăm e ca o ușoară forțare pe nas, da? Să dai aerul afară pe nas. Inspirul te focusezi pe inspir, iar expirul va veni el cumva natural prin mișcarea brațelor. Asta a fost Bastrika și sper să-ți folosească și să te ajute să te energizezi. Ciao!